Bun, am zis dacă tot fac această etapă să schimb uleiul, am zis să filmez și eu, să fac un videoclip, să vedeți și voi cum să face schimbul uleiului la o motocicletă, în loc să mergeți la un mecanic, la oricine, să dați, nu știu, în jur de 100 și ceva de lei, pentru că e o treabă destul de ușoară pe care o consider că poate să o facă mai oricine. Și mai ales acum că trebuie să schimb uleiul, că merg în sfârșit și eu la primul an la Ride the Vibe. O să mă văd și cu tata Flo, cum are acum numele schimbat, că am vorbit cu el. Mai ales că el m-a îndrumat să mă apuc de motovlog. Mi-a zis că se merită și chiar vă spune că se merită acest lucru. Sunt chiar curios dacă o să mă recunoască cineva sau măcar să-mi recunoască motocicleta și o persoană. Ar fi, chiar pentru mine ar însemna destul de mult, că prin toate mai m-au recunoscut lumea. Eu o să fiu acolo în jur de ora 9, 10 maxim dimineața, vineri. Merge mult. Oricum vorbim noi mai multe când ajung la țară. Acolo am uleiul, am sculele, am tot. Unde ești, mă? Așa că nu e rost să vă plictisesc cu mica plimbare până la țară la mine, unde o să schimb uleiul. Așa că ne vedem direct de acolo. Bun, și am ajuns la țară. Acum să facem și noi schimbul de ulei la motocicletă. Tot de ce aveți nevoie, un vas în care să punem uleiul vechi, tursa de scule ca să dăm bușonul și filtrul de ulei jos, bineînțeles ulei și filtrul de ulei. Eu folosesc acum, e pentru prima dată când folosesc Bardal. Înainte, în iarnă, când am început sezonul, i-am pus motul 7110W40 full sintetic și nu-mi place mie cum merge cutia la motocicletă. Când am luat-o nu mergea așa, adică e, nu știu, se simte ciudat față de când am cumpărat-o, că știu că n-avea motor, mi se pare că avea Yamalub și am zis să-i cumpăr motor, nu se înțelege, cel puțin a mea se înțelege, și am zis să cumpăr Bardal, că am auzit pe foarte multă lume că e destul de bun și mai ales că l-am văzut că Florian Flo îl promovează și am vorbit cu el despre acest ulei și am stat și m-am gândit și am zis, mai ales acum că a venit vara, am zis să-i bag un ulei puțin mai gros, că aveam înainte un 10V40, acum o să iau un 10V50, să iau puțin mai gros, pentru că e vară, uleiul se încinde destul de mult și eu zic că vara trebuie un ulei un pic mai gros ca să n-ai probleme, cel puțin vara. După când scade temperatura, mă trec înapoi pe 10-40. Înainte de a schimba uleiul, tot ce trebuie să facem este să pornim motocicleta. Eu nu mai pornesc, că nu are rost, pentru că am venit de la oraș cu ea. Să o porniți pentru 2-3 minute, ceva de genul, ca uleiul să se încălzească și să curgă mult mai repede, să nu mai fie la fel de gros cum e înainte. După aceea oprim motorul, dăm bușonul de ulei jos, punem un recipient, dăm filtrul de ulei jos, punem filtru, punem nou ulei și asta a fost. Nu e un lucru foarte greu de făcut.
De aceea eu l-am făcut cu toate motocicletele mele. Bine, asta e a doua. Prima dată începem să dăm protecția asta pentru galerii Belipen, sau cum se numește. Dai pe imbus. Haide, mă. Nu vă uitați la motocicletă că e murdară. M-a prins iar ploaia. Da, o să o curăț eu înainte de a pleca la Vâlcea. Bun. Gata. Bine, nu știu sincer asta cât protejează, că e din plastic. Ține șuruburile. Punem aici. Fără asta. Așa, cam atât cu astea. Bun. Acum în general la motociclete bușonul de ulei e cât mai jos. La mine aici este acesta. Și cred că o să dau motocicleta un pic mai în spate. E în viteză. Cam așa ceva. E așa, mă. Opa. Nu știu dacă o să pot să țin așa. Bun, după mici improvizații, că am tăiat bidonul acesta ca să pot să-mi intre aici. Acum o să ne punem să dăm bușonul de ulei jos. Asta, dacă nu mă înșel, e de 17. Da. Bun. Cum să fac? Să nu mai dau cu capul în ghidon. Cred că așa. Bun. Acum că am desfăcut puțin, putem să-l desfiletăm cu mâna. Punem recipientul aici, dar cum fac eu? Bravo, cap. Cred că știu ce fac, cred că am niște lemne să mai înalți puțin motocicleta. Normal că am închis aici. N-am ceva pe aici să bag și eu sub cric. Hai că le-au pe asta repede. Normal că există un cui. Eu prost, două chiar.
facem așa. Normal, cred că vine direct pe cui. Da, asta nu merge. Hai, mă. Așa. Acum e mai înaltă. Asta lăsăm aici. Facem așa. Opa. Încă un sfat. Înainte să dăm drumul la ulei, desfacem joja. Unele motociclete ori au jojo, ori au un gemuleț în zona aceasta în care se poate verifica uleiul. A mea are jojo. Scoateți joja, o puneți undeva, după aceea să o curățăm bine, să nu se umple de praf și să băgăm praf în uleiul nou, ca să aibă aer să curgă mai repede. Acum luăm bidonul. Să dau eu scândura mai înspre mine. Puțin. Sper să nu fac o prostie, să-mi cadă motocicleta. Cred că e perfect așa. Da, e perfect. Doar că să văd cum desfiletez eu. Indicat ar fi să folosiți niște mănuși. Arde, ar trebui să iau un prosop, ceva. Cred că am băgat multă. Și să aveți grijă unde schimbați uleiul, că dacă o faceți în fața blocului, posibil să mai curgă tot de mult. Să mai dați ulei pe jos. Și data viitoare când vă întoarceți înapoi de la plimbare, chiar să veniți cu roata pe aici să cădeți. Și nu cred că își dorește nimeni asta. Da, nu prea pot. Bun, acum după ce am lăsat undeva la 5 minute să se scurgă bine tot uleiul din baie, acum o să putem să dăm. Nu știu dacă e tot de 17. Da, între o inducție. Tot de 17 e. Acum o să putem să dăm filtru de ulei jos. Cu asta. Din câte am înțeles, filtrul de ulei se strânge la mână, doar că poziția filtrului meu de ulei nu îmi permite să strâng cu mâna. Da. Și a curs ulei fix pe unde nu e bidon. Nu e nimic, curăț eu după. Încă nu a ieșit. Opa. Îl lăsăm aici. N-avem ce să mai facem cu el. Normal că trebuie să fac eu ceva. În fine, curăț eu după. Acum, după ce am dat filtrul de ulei jos, putem să punem bușonul, dar nu uitați să fie curat.
Nu uitați să puneți bușonul de ulei înapoi, să nu cumva să puneți ulei pe partea cealaltă, că o să vă cadă tot. Schimbăm sensul. Teoretic se face cu o cheie dinamometrică, dar eu îl strâng mereu la simț. Până acum simțul nu m-a înșelat. Nici foarte tare, că poate să plindească baia de ulei. De fapt, filetul. Bun, acum luăm filtrul de ulei nou. Încă o recomandare. În momentul când prea am să fac uleiul, când schimbați uleiul și puneți un filtru nou, să puneți puțin ulei în filtru pentru a absorbi mult mai bine hârtia filtrului, uleiul, pentru că în momentul când o să puneți motocicleta, practic motocicleta o să meargă fără ulei în filtru și e mai ok să puneți puțin ulei în filtru pentru a umezi. Nu foarte mult. Ceva de genul. Acoperim înapoi, să nu intre mizerie. Venim, punem filtru. Nu strângeți iar foarte tare filtrul, tot așa la simți, pentru că el are o garnitură de cauciuc care cere căldură, se umflă. Bun, bușonul este pus, filtrul de ulei este pus. Acum putem să punem joja înapoi pe partea cealaltă. Nu uitați să o fie curată. O punem înapoi, înfiltrăm, strângem bine și acum dăm, după ce am desfăcut acest căpăcel, dăm jos, îl lăsăm aici momentan, iar motocicleta mea are capacitatea de 2,8 litri cu tot cu filtru de ulei. Deci o să punem 2 sticle din acestea fără nicio problemă. Bun, gata. Primul litru. Luăm pe al doilea. Gata. Și a doua sticlă. Și o mică recomandare ce am văzut și la Florian Flo, când vorbea cu, cred că cu un mecanic, dacă nu mă înșel, tot așa, vorbea despre bardal. Este recomandat dacă, de exemplu în cazul meu, motocicleta mea are undeva la 2 litri 800 capacitatea, să îi puneți chiar cu 50, maxim 100 de grame peste, adică 2 litri 900, pentru că nu afectează să aibă un pic de ulei peste nivel. Bun, în acest moment am pus 2 litri 800, mai punem puțin undeva la 50 de grame. Exact 50 de grame am pus. Așa am făcut și cu uleiul dinainte. La fel, am pus puțin peste. Am pus cu 50-70 de grame în plus și n-am avut nicio problemă. Deci puteți face și voi asta. Bun, dacă nu filmam, mă omorăm. Deci trecem puțin pe mâini. M-am murdărit de la ulei.
Luăm căpăcelul de la ulei. De fapt, o să luăm o cârpă, să curățăm puțin zona, că nu e ok să rămână acolo murdar cu ulei, deoarece uleiul atrage praf și după o să fie de stulă mizerie și nu vreau asta. Ștergem bine. Haide, mă. Bun, acum uleiul este pus. Uleiul este pus. Ștergem puțin pe aici, deoarece a curs ulei. Da, și pe aici a curs puțin. Bun, acum o să-i dăm o cheie. Scoatem pe liber, pornim. După ce schimbăm uleiul, este ok să pornim motocicleta pentru 1 minut, 2, ca uleiul să circule în motor, să intre în filtru, iar după aceea verificăm jogea să vedem dacă am pus suficient ulei. Lăsăm undeva la 1 minut, 2 să meargă motocicleta. Nu foarte mult, pentru că o să se încălzească uleiul, iar când o să verificăm la jojă, uleiul fiind cald, o să posibil să ne păcălească să fie la nivelul maxim, iar când motocicleta este rece să fie sub minim și atunci este o problemă. Deja pot spune o mică diferență dintre pardal și motul, pentru că înainte mi se auzeau tacheții din cauza uleiului și mulți mi-au spus că sunt din cauza uleiului, iar acum nu se mai aud deloc, deci pot spune că deja uleiul își face treaba mult mai bine decât uleiul vechi, motul ce am avut eu înainte. Bun, oprim motocicleta, deja ajung la 63 de grade. Luăm o cârpă. De fapt, acum putem face așa. Luăm recipientul de ulei care frige. Nu avem ce face cu el. Îl punem aici și să nu-l aruncați pe undeva, pentru că trebuie să avem și noi grijă de natură. Recomandat ar fi să-l ducem la un centru de colectare a uleiului. Bun, lăsăm motocicleta pe o parte. Luăm puține șervețele sau o cârpă, ce aveți la îndemână. Desfacem joja. O scoatem, ștergem bine, o punem înapoi, strângem. Așa, normal că mi s-a terminat bateria. Am mai pus undeva la 20 de grame. Am verificat uleiul, acum este la nivel, este cum trebuie. Acum sigur motocicleta este fericită pentru că are un ulei nou. După ce închid camera, o să curăț zona aia de acolo, nu e problemă. Din câte am văzut, deja motocicleta se înțelege destul de bine cu uleiul, nu se mai aud tacheții și asta mă bucură destul de mult, pentru că la început m-am păcălit și am crezut că e distribuția și cum am uitat cât e tot kitul de distribuție și am văzut că undeva la 700-800 de lei, m-am speriat. Bun, nu rămâne decât să fac eu curat. Sper să ne vedem cu bine la Ride the Vibe. Eu o să fiu de acolo de la 9 dimineața de vineri, adică de mâine, că eu acum când filmez este joi. Sper să postez și videoclipul acesta tot în seara asta. Mă duc acasă, îl editez și nu rămâne decât să ne vedem în videoclipul următor. Pa! Don't say